Salutare, dragi prieteni! Este 9 octombrie și vă salut de la Oradea și am decis împreună cu Cristi să facem un scurt video din crescătoria sau de lângă crescătoria noastră de zbor, unde porumbeii au intrat în plin proces de năpârlire, și să vă spun în linii mari ce facem în această perioadă și în același timp să discutăm puțin și despre zborurile cu puii pe care le-am desfășurat în toamna acestui an. În videoul anterioare, și dacă o să vă uitați veți vedea, v-am povestit despre faptul că am descoperit o problemă de sănătate, am trimis la analize, am făcut niște teste PCR, niște analize mai complexe, am descoperit câteva probleme de sănătate pe care le-am și tratat. Prin comparație, în ultimii 2 ani n-am făcut acest lucru. Am mers foarte mult pe sănătatea naturală, care e extraordinară, doar că are o problemă atunci când aduci mulți porumbei în crescătorie și de multe ori se întâmplă și neplăceri. Ei bine, după ce am terminat perioada de tratamente și am văzut efectele pozitive a ceea ce am făcut, planul nostru cu puii a fost următorul. Am efectuat 6 antrenamente în 6 zile consecutiv de la 110 km. Pare mult, dar porumbeii s-au comportat destul de bine, după care am participat la etapa de concurs Budapesta, care cred că a fost a 3-a sau a 4-a din planul de zbor a județului nostru. Și acolo am sesizat un aspect interesant. Am angajat 77 de porumbei și s-au întors 60. Porumbeii s-au întors bine, s-au comportat bine, 17 au dispărut complet. Concluzia mea este astăzi că după cele 6 etape de 110 km, unii dintre porumbei au început să se resimtă fizic, febră musculară și alte probleme, iar etapa de 210 km cu tot județul, probabil că pe unii a făcut să clacheze. Vestea bună este alta, că la următoarele 3 sau 4 etape pe care le-am avut nu s-a mai pierdut niciun porumbel, sosirile au fost bune și acum vreau să fac o comparație cu sezonul 2024 și cu sezonul 2023. În sezoanele respective am constatat pe propria mea piele faptul că porumbeii se orientau destul de greu și veneau destul de târziu acasă. Nu am realizat exact ce se întâmplă, dar anul ăsta, așa cum v-am spus, am procedat diferit și ce am observat a fost că porumbeii nu s-au mai pierdut. La etape de 200 de kilometri, normalul e să nu prea pierzi porumbei și sunt foarte încântat de ceea ce s-a întâmplat. Totul a culminat cu derbiul de la Breclav, care l-am făcut cu tot vestul. Pihor a participat cu un număr foarte frumos de porumbei, noi avem pe club 700 de porumbei și etapa de Breclav a fost 420 de kilometri, însemnând un salt de peste 200 de kilometri, adică de la Budapesta 210 ne-am dus la Breclav, unde din nou sosirile au fost foarte bune și am reușit să ocupăm la nivel de club locul 1, 3 și 8 cu 3 porumbei în primii 10. Rezultatul în sine, deși nu sunt un mare fan a jocului cu puii, mă bucură doar pentru faptul că înseamnă că ceea ce am făcut în presezonul de zboruri cu puii, în perioada premergătoare, a fost un lucru bun. Și acum, dacă ne întoarcem în crescătorie, vedeți că porumbeii sunt uzi, este ora 9:30 dimineața, au fost și hrăniți și îmbăiați, ne-am sătat le-a luat deja și căzile de baie. Și este o perioadă în care vă recomand tuturor să fiți atenți la baia porumbeilor. Eu fac recomandarea asta mereu și pe toată perioada anului. Ea reprezintă un indicator a stării de sănătate și cu atât mai mult cât în perioada de năpârlire porumbeii au nevoie de un ajutor suplimentar pentru a se curăța de penele și de puful care cade foarte, foarte mult. Deci aici sunt femelele. Poate până în primăvară mai descoperim 1, 2, 3 masculi printre ele, dar în acest moment ele par a fi toate fete, iar în partea asta altă sunt masculii. Încă în acest moment n-am luat o decizie pentru 2026 dacă vom concura în sistemul clasic care ne-a și consacrat în 2017 încoace doar femele sau vom încerca un sistem nou, jocul la natural. Pentru că jocul și cu femelele și cu masculii văduv nu mă pasionează absolut deloc, dar mai este până atunci, am să vă țin la curent. Porumbeii primesc în această perioadă un amestec de hrană de năpârlire foarte bogat, în același timp primesc constant Platinum Malt pentru o năpârlire foarte bună, Propolis, Herbasan, Magic și cam atât.
Pe boabe nu le dau nimic în această perioadă, doar produsele pe care vi le-am spus și care sunt în mare parte naturale și care sunt toate pentru asigurarea unei stări de sănătate cât mai bună. După terminarea năpârlirii, dacă nu apar probleme deosebite, voi mai face o dată testele respective cu teste PCR și cu tot amalgamul, deși nu sunt foarte ieftine, tocmai pentru a vedea cum intră porumbeii pe iarnă, dacă mai sunt probleme care trebuie corijate sau dacă nu. Și acum să vorbim un pic și despre porumbelul care a câștigat locul 1 pe club și despre celălalt care este pe podium. Porumbelul 001 din 2025, 251001, este un fiu din 206 892 din 2016, care este un mascul de la Marcu Dumitru și acesta este fiu din campion național de la Azi Maraton Extrem din 2015. Atunci domnul Marcu Dumitru de la Bistrița a avut locul 2 la Berlin. Un porumbel excepțional. Dintr-o soră acestui mascul am scos-o pe Unica. Din păcate a ieșit afară printr-un eveniment neplăcut. Unica a avut 2 locuri, 1 la nivelul întregii provincii. De la noi, locul 1 de la Nuremberg, 8800 de porumbei și locul 1 la Stendal, 2300 de porumbei. Cred că singurul porumbel din provincia de vest care a reușit să ocupe 2 locuri 1 pe clasamentul general. Deci acest pui care acum a luat locul 1 pe club este scos dintr-un frate a mamei femeilei pe care am numit-o Unica, iar mama puiului este de la Eric Vermander. Am observat că infuzia porumbelor Vermander începe să se vadă și nu doar aici, și la crescătoria din Germania și la felul în care s-au comportat porumbei. Locul 3 la nivel de club este un porumbel din nou Vermander. Mama lui este de la Yuri de Blanc, este o femelă zburată pe care am primit-o cadou de la Yuri. Star lui este numele ei. Iar porumbeii lui Yuri provin de la Eric Vermander. Julien, reproducătorul lui de bază, pe care îl puteți vedea, despre care puteți auzi de fapt în alte interviuri pe care le găsiți pe canalul meu, este un porumbel 100% Eric Vermander, în timp ce tatăl porumbelului de pe locul 3 este un original Vermander. De asta vă spun că porumbeii aceștia încep să-și arate calitățile. Din acest cuplu au rămas 2 pui în România și 2 pui în Germania, adică 4 din 4 zburați, ceea ce mi se pare un lucru extraordinar, motiv pentru care acest cuplu va rămâne la fel și anul viitor. Și pentru că Cristi m-a întrebat în pauză dacă putem să arătăm porumbei, nu putem să arătăm exact din motivul pe care vi l-am spus mai înainte. Ei au făcut baie, sunt uz și nu are rost să le afectăm penele. Probabil că îi vom arăta într-o filmare ulterioară, probabil că îi vom arăta după ce vor fi năpârliți și cu penajul schimbat complet. Dar ceea ce am vrut să vă spun este că atenția noastră trebuie să fie mereu asupra porumbeilor. Că tot vorbeam de pui. Să observăm felul în care zboară în jurul crescătoriei, să vedem când timpul de zbor începe să reducă, să încercăm să identificăm cauzele, să nu tratăm în orb. Pentru că l-am auzit pe vecinul sau pe un prieten că a dat un tratament medicamentos porumbeilor, ce să tratăm, dacă este cazul. Idealul la pui ar fi să nu tratăm deloc, dacă mă întrebați pe mine. Și atenție la sosirile porumbeilor, la felul în care sosesc și în momentul când sunt în întârzieri în sosiri, să nu dăm vina tot timpul pe etapă și pe zi, pentru că s-ar putea să fie probleme de sănătate. Aseară discutam cu Vlăduț Fildan, de exemplu, pe tema asta și îmi povestea de o grupare în care s-au pierdut foarte mulți porumbei. Și am zis, Vlăduțe, eu cred că e o chestiune de sănătate care le afectează simțul de orientare. Și lucrul ăsta îl vedem, cred, mult mai ușor la Columbodroame, unde vin porumbei din foarte multe locuri, unde normal un focar de boli care se adună din foarte multe locuri și de multe ori sunt pierderi inexplicabile la distanțe scurte. Eu cred că acest lucru se datorează exact anumitor probleme de sănătate care le afectează simțul de orientare a porumbeilor. Am dreptate sau nu am dreptate, nu știu, dar prin comparație cu 2023 și 2024, anul ăsta, prin ceea ce am făcut cu puii, ne-a dovedit că am avut dreptate și că da, când porumbeii sunt sănătoși, sosirile lor sunt bune, regulate, nu este neapărat nevoie să câștigi concursurile, dar sănătatea porumbeilor se vede. La etapa de Breclav, la 420 de kilometri, am angajat 60 de porumbei
și s-au întors 45 în condițiile în care noi am avut în crescătoria de aici de acasă aproximativ 85-87 de pui mutați. Deci un procent foarte bun de porumbei rămași. Bineînțeles că va mai urma o selecție la mână după ce porumbeii năpârlesc. Îmi plac foarte mult ca porumbeii să fie cât mai buni, aproape de perfecțiune în mână, dar asta este, să zic așa, o altă poveste pentru momentul de acum. Deocamdată, baie de 2 ori pe săptămână, uneori de 3 ori pe săptămână, mâncare bună, odihnă, porumbeii nu mai sunt lăsați afară. La noi e și o zonă cu mulți uli și în plus porumbeii fiind năpârliți nu prea poate să se lupte echitabil cu un meseriaș prădător cum e uliul. Și de asta consider că în perioada de năpârlire este preferabil să ținem porumbei închiși în zonele în care avem probleme cu răpitoarele. Aștept sincer opinia voastră în comentarii și în același timp aș vrea să aflu și ce faceți voi în această perioadă. În final vreau să vă invit să vă abonați la canalele noastre de social media pentru a fi mereu aproape de ceea ce se dorește a deveni cea mai frumoasă comunitate de iubitori de porumbei de curse din lume și pentru a primi noutățile la timp și pentru a fi informați cu ceea ce postăm. Acestea fiind zise, dați-mi voie să vă salut din Oradea, din România și să vă doresc mult succes mai departe în activitățile voastre. Salutări tuturor!